Forțele ruse au crescut numărul și dimensiunea atacurilor la sol mecanizate asupra unor sectoare ale frontului în ultimele 2 săptămâni, marcând o creștere generală notabilă a atacurilor mecanizate rusești în teatru. Oficialii ucraineni au declarat pe data de 20 martie că forțele ucrainene au respins un asalt mare rusesc în direcția Lăman și au publicat imagini geolocalizate care arată forțe ucrainene distrugând mai multe vehicule blindate rusești la est de Terni, vest de Kremina. Forțele ucrainene au învins mai târziu un asalt mecanizat rusesc de mărimea unui batalion în apropiere de Tonenke, la vest de Avdiivka, pe 30 martie, în care forțele ruse au distrus cel puțin 36 de tancuri și 12 vehicule blindate de luptă. Un militar ucrainean a declarat că forțele ucrainene au distrus 12 tancuri rusești și 8 blindate în timpul atacului din apropiere de Tonenke, iar forțele ruse au efectuat doar un alt asalt mecanizat de această amploare de-a lungul întregii linii de front de la începutul campaniei rusești pentru ocuparea Avdiivkei din octombrie 2023, care a fost și lângă Terni pe 20 ianuarie. Imaginile geolocalizate publicate pe 3 aprilie arată că forțele ucrainene resping un asalt rusesc mecanizat de mărimea unui pluton întărit lângă Terni, iar filmarea din 3 aprilie este probabil cea mai recentă și este diferită de filmările din 20 martie cu atacurile rusești în apropiere de Terni. Forțele ruse ar putea intensifica atacurile mecanizate înainte ca terenul noroios să devină mai pronunțat în primăvara acestui an și să îngreuneze războiul de manevră mecanizată. Forțele ruse ar putea de asemenea intensifica atacurile mecanizate pentru a profita de penuria de material ucrainean înainte de sosirea asistenței de securitate așteptate din Occident. Forțele ruse ar putea intensifica ritmul general al operațiunilor lor ofensive în Ucraina. Intensificarea atacurilor mecanizate rusești a avut loc în general în același timp cu intensificarea loviturilor cu rachete și drone împotriva instalațiilor energetice ucrainene. Forțele ruse și-au escaladat campania de lovituri în Ucraina, de exemplu începând un nou model de lovire a centralelor hidroelectrice în jurul datei de 22 martie, ziua 771 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ucrainene, în dimineața zilei de 4 aprilie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 445.040 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 670 de militari, 9 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă și 29 de sisteme de artilerie. Președintele Zelenski a reacționat la condamnarea de către ONU a loviturilor ucrainene asupra țintelor rusești din Tatarstan și a subliniat că partenerii Ucrainei ar trebui să sprijine răspunsurile ucrainene la atacurile rusești, lucruri precizate la o conferință de presă comună cu președintele Finlandei, Alexander Stubb. El a mulțumit diverselor organizații internaționale care condamnă și se concentrează asupra loviturilor din Ucraina. Totodată, Zelenski a subliniat că reprezentanții organizațiilor internaționale pot condamna loviturile asupra rafinăriilor de petrol sau a instalațiilor militare de pe teritoriul Federației Rusești, după ce vin să vadă cum trăiesc oamenii în Harkiv. Mi se pare că, pentru a înțelege în sfârșit cum să supraviețuiești în Harkiv, cum oamenii pot trăi fără lumină și apă, trebuie să fii aici. Oamenii trebuie să vină, să privească și apoi să condamne ceva sau nu. Rusia nu înțelege nimic în afară de forță, a spus el. Președintele consideră că partenerii occidentali ar trebui să susțină răspunsul ucrainean. La rândul său, Alexander Stubb a fost de acord cu cuvintele lui Zelenski că Rusia înțelege doar limbajul forței. Războiul înseamnă daune colaterale și indiferent cine atacă rafinăriile din Rusia, ei știu ce fac. O fac cu pricepere fără a pune în pericol civilii și acest lucru ar trebui avut în vedere în orice moment, a spus Alexander Stubb și a adăugat că războiul este un lucru brutal și dificil.
ONU a condamnat atacul ucrainean din 2 aprilie asupra facilităților din Tatarstan, Federația Rusă, inclusiv a unei fabrici de producție a dronelor Shahed, numindu-le infrastructură civilă. Mi-e din ce în ce mai greață de acest organism internațional impotent care a eșuat lamentabil în a exclude și condamna Rusia pentru nenumăratele crime de război din Ucraina, din Georgia, din Cecenia. Bă, nu vă e rușine? Hai sictironul! Șeful NATO propune un fond de ajutor militar de 100 de miliarde de euro pentru Ucraina. Jens Stoltenberg a propus un pachet de ajutor militar de 100 de miliarde de euro pe 5 ani pentru Ucraina, care ar conferi alianței occidentale un rol mai direct în acordarea de sprijin Kievului, au declarat marți 5 diplomați pentru Reuters. Conform planului, NATO ar prelua o parte din activitatea de coordonare de la o coaliție ad hoc condusă de SUA, cunoscută sub numele de Grupul Rammstein, un pas menit în parte să protejeze împotriva oricărei reduceri a sprijinului american dacă Donald Trump se întoarce la Casa Albă, au declarat diplomații. Se așteaptă ca propunerea să fie discutată în cadrul unei reuniuni de 2 zile a miniștrilor de externe din cadrul NATO, de ieri și de astăzi, cu scopul de a finaliza un pachet de măsuri la timp pentru summitul NATO de la Washington din iulie. Până în prezent, NATO ca organizație s-a limitat la ajutoare neletale pentru Ucraina, de teamă că un rol mai direct ar putea declanșa o escaladare a tensiunilor cu Rusia. Majoritatea membrilor săi furnizează arme Ucrainei pe baza unor acorduri bilaterale. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.